noi ne pregătim să mergem la un loc de joacă și acum trebuie să ne îmbrăcăm. Și pentru Filip o să-i dau costumașul ăsta, care e de bluză și pantaloni, aceeași culoare. Așa, un body, ciorapi, apoi lui David ciorapi, un maiuț, pantaloni negri și acest hanorac, așa cu Mickey Mouse. Și o să mă îmbrac și eu, bineînțeles, ciorapi, să-mi iau bluza aceasta și blugii aceștia. I-ați mai văzut. Adică i-am filmat în holul acela. Da, ne îmbrăcăm și apoi îl așteptăm pe soț, desene pe fundal. Așa, și apoi mergem după ce vine el. David l-am îmbrăcat și pe Filip. Da? Și acum mă îmbrac și eu repede. M-am îmbrăcat și eu, bluza aceasta. La mine încă stă părul. Mi-a făcut ierbai și apoi l-am ondulat puțin aici jos. Și îmi place tare mult cum se vede acum, așa, cu părul mai ondulat la vârfuri. Că întins nu mai îmi place acum la culoarea aceasta. Da, cam așa am îmbrăcat. Urmează să așteptăm să vină tati și apoi mergem. Nu pe acolo, mă! Așa, hai! Cici, wanga! Aici, Filip. Da. Hop. Opa. Plouă.
acum mergem acasă. Am ajuns de la magazinul acela care am fost și am luat aceste globuri, gen, să le deseneze David și Filip și să le punem în brad. Și am mai luat asta, un fel de, pentru la băieți, ca să-i pun în cameră, că e cu baterii și să poată să îmi dată 9 lire. Da? Și să fie așa, lumină, că nu prea le place pe întuneric. Și asta a costat 2 lire. Și am luat și sfericica asta, că mi-a plăcut. Chiar dacă e puțin să uscat așa puțin pe aici, dar e posibil că o să treacă, dar e frumos, îmi place. Vreau să mai am. Și pe asta am dat 8 lire. Cam asta am dat. Bună, dragilor! Astăzi este a doua zi. Ieri a fost duminică și am fost la un parc, adică la un loc de joacă în interior. Așa, și astăzi este luni. Am dus pe David la grădiniță, m-am întors înapoi. Acum este 12 jumate. Și vreau să le fac la copii pilav cu piept de pui. Și vă arăt și vouă așa ce eu o să folosesc un ardei, un morcov, o ceapă, normal, orez și pieptul de pui, care l-am decongelat acum. O să-l spăl, o să-l tai, o să tai legumele, le curăț și apoi le tai. Pun asta pe foc aici, dau drumul la și pun niște ulei. Le-am tocat. Morcovul l-am răsuit pe răzătoare. Am dat pe răzătoare. Și ceapa și ardeiul l-am tăiat. Am tăiat și pieptul de pui, dar urmează să pun legumele și apoi las să se călească bine. S-au călit legumele și am pus și puțină apă. Mai las așa puțin și apoi o să pun pieptul de pui. Am pus și delicat din acesta. Așa, și acum o să pun pieptul de pui aici. O să pun asta tot și apoi revin. L-am pus. Mă zic să amestec să pun apă puțin, să spăl repede orezul, să-l pun aici. Pun orezul acum, l-am spălat de 2 ori. Și apoi o să mai pun apă și lasă fiarbă. Am terminat și orezul și acum aștept să răcească și apoi îl pun să pape și copiii.